atunci când un pacient se tratează, asta e întotdeauna nu știu, e o sărbătoare. Când cel mai bine noi de ăștia, hai, îl împachetăm, tot îl îmbrăcăm, să-l scoatem din secție și întotdeauna îl trecem cu zâmbete și suntem extrem de bucuroși că am putut să-l ajutăm. Într-adevăr, cred că oamenii trebuie să fie foarte recunoscători și oamenii nu înțeleg și asta. Oamenii înțeleg de-abia atunci când nimeresc, când pățesc ceva și nimeresc și atunci se roagă la doctor ca la Dumnezeu. Dar pot să vă spun că nu vorbesc de mine, vorbesc de colegi care sunt 100% dedicați și văd zi la zi cum pășesc peste foarte multe piedici din punct de vedere moral și societatea cât de tare îi hulește pe toți, de exemplu. Nu știu, aceleași panouri care au fost instalate la noi în oraș, când am văzut cum careva indivizi au luat pur și simplu și au murdărit, eu asta chiar n-am înțeles. Nu înțeleg de unde tot și pentru ce. Și chiar îmi pare rău că lumea nu prețuiește ceea ce are și nu-și dă seama cât forță, cât devotament trebuie să ai să te ocupi cu asta. Există stereotipul ăsta că medicii sunt cinici sau mai reci, dar probabil asta vine altfel, trebuie pus întrebarea. Dacă nu ești stabil din punct de vedere emoțional și dacă nu știi să pășești peste tine și dacă fiecare chestie urâtă și grea care se întâmplă în timpul muncii pe tine o iei asupra ta, asta pur și simplu o să te distrugă. De asta cred că fiecare își formează o oricare barieră, un scut de protecție de asta care îl ocrotește, gen și el să poată să aibă raționament și minte curată atunci când lucrează. Nu știu, da. Asta am observat la mine, de exemplu, din prima oară când am venit să lucrez, nu știu, ajungeam acasă așa cu un cap. După asta am început tot așa să fiu detașat, dar niciodată rece, niciodată indiferent. Medicii și umorul asta sunt două lucruri care sunt de nedespărțit și da, pentru că fără umor altfel, nu știu, nu te putea descurca în chestia asta. Da, el ajută uneori și, nu știu, la noi încă un punct pentru care am venit la medicină era știam că este TVC și TVC destul de puternic. Foarte cunoaștem și Zebra Show, unde sunt majoritatea medici și era un vis să ajung nu știu, îmi place, mă ocup cu umorul din școală, gen, și știam că acolo este și acolo eu tot să pot să mă ocup cu asta. Da, umorul și scutul, umorul e probabil o pârghie ca să aduci în timpul muncii să fie și munca mai ușoară și mai interesantă. Mai mult ca sigur umorul, societatea are nevoie de umor, mai ales în clipele grele. De exemplu, nu există nimic mai ca și același pacient când pleacă sănătos, fix aceeași satisfacție o primesc când după show-uri lumea iese cu zâmbetul pe buze și cu impresii și se duce acasă când ei ies afară și gen începe a vorbi, a discuta și dezbină tot ce au văzut. Și da, în momentele astea grele întotdeauna asta încălzește, că dacă n-ar fi toată chestia asta, încă mai greu, ar fi stres peste așa perioade stranii și interesante. Nu, asta ține de comedianța, este lucrul lor, gen, ei trebuie să lucreze și să străduie să lucreze asupra lor, asupra materialului, să facă glume bune, interesante și gustoase, să străduie să nu se repete și cel mai important ca lumea să se regăsească în ceea ce se vorbește. Care sunt motivele de a deveni comediant în Republica Moldova? Niciun motiv, numai dacă îți place și ești destul de nebun să te arunci în chestia asta. Asta în primul rând sunt stereotipurile noastre despre moldoveni, despre, nu știu, mamă, tată, bunei, despre viața de la sat, viața de la oraș, doi la mână, sunt relațiile dintre bărbat și femeie, asta întotdeauna prinde. Și nu știu. Și deja când publicul așa e mai alentat, le place și să vadă și altceva, mai așa, mai întors. Am avut norocul înainte pandemiei să
trec repejor să merg la vreo 2 open mic-uri din România și am fost extrem de surprins. Eu foarte tare credeam că nu o să intru deloc, nu o să prind publicul, dar au fost contrar, invers, am fost mai mult satisfacție am primit decât, de exemplu, aici. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar ies mai, nu știu, mai dornici și noi am venit cu oarecare, eu am venit cu ceva diferit de care au ei, ceva autentic a nostru și asta a prins foarte tare și au fost numai cuvinte calde am primit atunci. Mai mult ca sigur, doar că într-o asta trebuie timp. De exemplu, mă ocup de 3-4 ani cu toată chestia asta, am vedere cu un format în genul de stand-up și încă abia la început. O să trebuiască probabil încă vreo 10-15 ani ca eu să pot să aduc o idee, ca să cresc și eu și îndeop și să înțeleg ce se întâmplă în jur și să pot să analizez și să dau careva soluții, dar totuși să fie, în primul rând, da, tu poți să vorbești despre ceva, tu poți să împingi ideea, da, asta trebuie să fie în al doilea rând pe râs. Și e cel mai de greu să duci ceva serios, dar în același timp să fie și amuzant. Dar da, mai mult ca sigur, de exemplu, vedem platforma din state, unii comedianții, este vorba asta. Înainte râdeam la comedianți și ascultam politicieni, acum râdem la politicieni și ascultăm comedianți. Foarte tare aș vrea ca cumva prin intermediul comediei să atragem atenția la probleme, la nevoiași, la oameni care au nevoie de susținere, să adunăm careva fonduri. Asta văd o metodă prin care eu aș putea schimba ceva. Ceea ce mai tare ce mă enervează la noi universități, la noi în țară, în stat, e ura asta nebazată. Nu înțeleg de ce oamenii au atâta ură întrânsă. Și într-adevăr, e dorința pur și simplu de a te certa, ești atât de... tot să enervați, să supărați, Da, probabil mediul ăsta vitreg așa, acționează asupra oamenilor. Cred că lumea ar trebui să mai deschidă o leacă. Da, drag popor moldav, din tot sufletul aș vrea ca să devii mai deschis, să cultivi idei frumoase, valori, să uiți de ură, să uiți de supărare, să zâmbești mai des.